Mă, ce teatru ăsta ieftin, mă? Îmi rup și microfonul, acum fac așa pe mine. Vă jur pe ce am mai scump. Măcar a avut minute de apeluri, că Simeon n-a mai avut giga. Mamă, ce-mi dorește un editor, las că o să-mi meditez eu singur. Salut, YouTube! Ăsta e un segment pentru YouTube, aparent, și ne uităm la justițiarul din Berceni, care, cred că ăsta e clipul, a comentat ceva despre drama celor doi și pare că e cam ea părerea lui Justin. Țin să menționez, clipul ăsta e dinainte să apară clipul cu pisica cu Marilu. Cred că știți despre care clip e vorba. Salut! Văd că zilele acestea Salut și ție! s-a inflamat internetul. Marilu a ieșit public și a povestit despre posibilul abuz prin care a trecut alături de Justin. Deși, timp de 4 ani cât au fost împreună, relația a fost prezentată ca o relație perfectă și fără probleme. Toată lumea acum alege în ce echipă să fie. Team Marilu, Team Justin și așa mai departe. Toată lumea își dă cu părerea, toată lumea acuză cealaltă tabără într-un fel sau altul. Ăsta știe foarte bine, pentru că și el la rândul lui, doamnelor și domnilor, a fost un abuzator. Bună seara, ce faceți? Mai țineți minte clipul cu justițiarul din Berceni? Da, cu fost ăsta, exact. Cu fost ăsta. Și acum omul meu a decis să nu ia o parte, dar nici să ia partea unei părți. Omul meu a decis și agresorii au motivele lor. Hai să vedem ce spune băiatul aici. Este exact ca un clip de-a lui Justin de 8 minute în care nu spune nimic, numai că ăsta are 12 minute și nu spune nimic. Vreau să-mi ofer și eu puțin părerea asupra acestui subiect, părere Ia, zi-ne tu. neavizată, dar care vă poate Bai avizată, că tu ești din partea aia, nu de victimă, ci de agresor. Vrem să auzim pe toată lumea, toate părerile, vă rog. ajuta să înțelegeți mai bine anumite aspecte. În viață lucrurile nu sunt albe sau negre, au multe nuanțe de gri și putem fi foarte ușor păcăliți și putem să facem rău anumitor persoane prin modul în care decidem să reacționăm la anumite informații. După cum bine știți, și eu am avut o poveste cu Diana, o știe toată lumea, din O știe toată lumea, efectiv. care am ieșit cel mai nenorocit om posibil și care, sincer, Îmi place ce face el așa, deși e un pic cu duși întorși și ce face el pe netreaba lui. Bă, dar în clipurile alea, efectiv, o terorizai pe femeia, vărul meu. O terorizai. mi-a afectat viața foarte, foarte mult. Nu pot să neg acest aspect. Nu o să vă zic cine are dreptate sau cine nu are dreptate în cazul lor, pentru că obiectiv Salut, Ovidiu. Alex, ea a zis că nu a bătut-o. Ea, personal, a zis că n-a fost bătută, a fost mai mult împinsă sau ceva, sau luată în brațe, ceva de genul. Acum urmează să vedem. vorbind, nu avem probe, nu avem decât cuvântul lui împotriva cuvântului ei și nu a fost niciunul dintre noi acolo ca să știe ce s-a întâmplat cu adevărat. Ce pot să vă spun este că aparențele pot înșela câteodată și cred că acum este cam prima oară când decid să fac un material puțin mai amplu și despre situația mea. Recunosc, n-am avut niciodată energia psihică necesară să vorbesc despre cazul Diana, clar, coerent și poate și cu probe. Pe lângă faptul că mă obosește psihic acest subiect, nici nu vreau să atac în vreun fel o persoană pe care am iubit-o foarte mult. Într-adevăr, când a izbucnit scandalul, sunt sigur că am făcut anumite greșeli și probabil am atacat-o, dar cert este că acum la rece nu vreau să îmi atac fosta parteneră în niciun fel. Consider că am greșit cu ce s-a întâmplat la sfârșitul relației, am plătit pentru acest lucru și am învățat din acea greșeală, așa că merg mai departe. De dragul situației în care ne aflăm acum și cum pot afecta anumite lucruri, anumite persoane, haideți să înțelegem puțin cât de gri poate fi situația. Și ca să fac Ia arată-ne tu cât de gri poate să fie situația de fapt, domnule fost abuzator. acest lucru, haideți să facem un exercițiu. O să-mi sun Mai știu și eu femei bătute și săracile preferă să tacă din gură în legătură cu asta decât să nu zică de rușine. Să știi că e un motiv și rușinea. E un motiv și rușine și asta e foarte păcat. Nu trebuie să se întâmple asta. unul dintre prieteni, este efectiv și număr nou, nu o să știe cine îl sună, o să-i Deci el sună prieten cu număr nou să întrebe ce? Dacă Marilu și Justin s-au bătut, să întrebe ce? Și cum adică nici nu știe numărul? Adică nu ți-a răspunde la telefon? Nu înțeleg ce vrei să ne arăți. Plus că noi nu vedem dacă știe sau nu numărul. o să-mi sun unul dintre prieteni, este efectiv și număr nou, nu o să știe cine îl sună, o să-i pun o simplă întrebare, ca să înțelegeți cât de false pot fi anumite informații. Da, personal. Ce personal? Pe numărul tău personal. Aveai numărul? Normal că avea numărul.
Ok. Poți să pleci puțin de la gălăgia aia? Poți să pleci puțin din gălăgia aia? Așa. Aparent avea numărul. Care e motiv mai ridicat la masă? Voiam să te întreb dacă poți să-mi confirmi de cât Aparent avea numărul, mă. S-a încercat ceva, nu? Nu s-a încercat, domne, că nu știe numărul. Nu știe numărul, dar o să sun și... Înțeleg că îmbătrânești, dar bai de-astea de milenial, că vă demonstrez că nu știa numărul. Am o vere... ok. Poți să pleci puțin de la gălăgia aia? Aveai Da, personal. Da, personal. personal. Pe numărul tău personal. Aveai numărul? Aveai numărul? Nu știam la cameră că aveai... Scuzați că aveai numărul. Normal că avea numărul. Ok. Poți să pleci puțin de la gălăgia aia? Poți să pleci Da, nume de cod. puțin din gălăgia aia? Așa. Aparent avea numărul. Care e motiv mai ridicat la masă? Voiam să te întreb dacă Da, asta a zis că e număr nou, dar avea numărul. poți să-mi confirmi Ce aveți, mă, cu el? Îl presați atâta, îl puneți atâta să gândească cum trebuie. de câte ori am bătut-o pe Diana. Nu, niciodată n-ai bătut pe Diana. E sigur? Sunt foarte sigur. Deci el și-a sunat prieten să întrebe... Și ce demonstrez cu asta? Doamne, e foarte greu să înțeleg. Și ce pot să demonstrez cu asta? E ca și cum mă sune pe mamă. Ia zi, mamă, de câte ori am luat 10 la școală? Păi aveai numărul numai 10 pe linie. Sună pe Diana și întreabă pe Diana de câte ori ai bătut-o pe Diana. Te rog frumos. Obrazicule, de câte ori am bătut-o pe Diana, el mă și-a sunat Voiam să te întreb să întrebe de câte ori a bătut-o pe Diana. dacă Și prieten de unde știe? De ce i-a zis el? Probabil că niciodată. poți să-mi confirmi de câte ori am bătut-o pe Diana. Nu, niciodată n-ai bătut pe Diana. E sigur? Cât de penal, nivelul de penal, zelos și degeaba. Absolut cinema, exact, e fucking crazy. Deci, tot brain cell-ul ăsta, tot brain cell-ul lui justițiarul din Berceni în acest moment, frățiorul meu, tot brain cell-ul, What's your legacy? So let's get to it. It is what it is. But this is the reality. Asta e realitatea. That's gone. Ne place, nu ne place, that's gone. E unfair. Ce să fac? deci creierul lui în momentul ăsta e gone, e pe bune gone. Ce treabă are cu Mariluș și Justin? Nu știu, probabil a vrut să facă un clip în care să spună că agresorul nu este întotdeauna de vină, că și el a fost în cazul lui Justin și că am putea să înțelegem părțile. Bro, n-am văzut imagini, dar probabil Justin nu aștepta pasta în scară să o ia și să o terorizeze și cu dăștia de-ai lui și... Băi, vărul meu, ce ai de... Te-ai băgat și tu în asta, mă. Nici măcar nu ai o parte, o să vedeți, hai să ne uităm la clip. Sunt foarte sigur. De câte ori am fost agresiv cu ea în timpul relației? Ai fost agresiv cu ea. Ai fost disperat după ea, că o iubeai, dar nu agresiv. Am înțeles. Bine. Ai fost disperat după ea că o iubeai, dar nu agresiv. De câte ori te-am sunat în timpul relației să plâng? Bă, bere, dar ce e asta? Ce-i teatru ăsta ieftin, mă? Ce-i teatru ăsta ieftin, mă? Mă, ce... Băi, bro, de câte ori, gagică mea, te-am sunat eu că i-a fost rău, băi, crazy, bro! God damn it! Ești randeaua, vărule! Și ăla, nu, că o iubeai, că... Nu m-ai sunat că plângeai ca prostul, că o iubeai. Dar n-apar pe YouTube, nu mă filmezi, nu mă pui nicăieri, nu, asta e doar așa că... Și câte mesaje? Faci carnețel? Da, fac un carnețel, încerc să-mi amintesc Faci carnețel? Mamă, ce nervi am pe ăla cu care vorbește la telefon. prin ce am trecut. Am înțeles. Că trebuie să mă uit eu pe discuțiile noastre pe WhatsApp, Da, mă uite pe WhatsApp și văd de câte ori ai mai sunat să plângi. unde încercam să fac psihologie cu tine. Am înțeles, deci te stresam rău de tot, nu? Da. Mă, ce-i teatru ăsta ieftin, mă? Îmi rup și microfonul, acum fac așa pe mine. Da, Da, te stresam, nu? Da, plângeam tare?
Da, aveam lacrimi? Aveam lacrimi? Aveam lacrimă pe obrazul ăsta când te sunam pe WhatsApp, nu? Dar plângeam tare? Băi, ești crazy, bro, ai 35 de ani, să uită oameni mai mici la tine că faci lucruri destul de decente pe net. Bine, acum tu ești iertat, că dacă îmi ești prieten bun, nu... Ok, că te pune problema de stres la mine. Bine, mulțumesc frumos. Să treci peste ea. Mulțumesc, du-te la... Mulțumesc că ai spus oamenilor de la mine de pe YouTube că nu mă duce capul. Bine că am plâns și că nu am bătut-o pe aia, prefer să fi plâns. Da, înțeleg ce spui, dar nu așa funcționează, bro. Să te pupa. Hai, te pa. Asta cu agresiune fizică e complicat. Păi jur pe ce am mai scump că am crezut că e reclamă. Am zis, mamă, ia ce-am făcut, nu mi-am plătit premiu. Bă, mă jur că am crezut că e reclamă. Deci aici vorbește Diana la stresul pe stream, nu? Dacă nu mă înșel. I don't know. Spune și voi. Pentru că dacă nu m-a bătut efectiv, nu se pune. Da, nu ai cum să Deci nu a bătut-o efectiv, a zis. dai semne că te-a luat în brațe. Da, eu nu am zis că m-a agresat pentru că doar alergam și m-a luat în brațe în timp ce alergam. Ies din bloc? Da, să ies din bloc. I see a successful future streamer, îți mulțumesc foarte mult. Sper să fie cazul. Am înțeles. Hai încă unul. El chiar n-are numărul ăsta. Își mai sună un prieten. Ăsta chiar nu are numărul meu nou. Prietenul ăsta al meu de 35-40 de ani și ăsta chiar nu are numărul ăsta nou. Nou. Deci nu o să știe cine îl sună. Da? Bună ziua, domnul Andrei. Da, la telefon. Știți cu cine Da, la telefon. vorbiți? Nu? Perfect. Sunt Alex. Da, bună ziua, domnul Alex. Stai mă, Bună ziua, domnul Alex. Stai mă, că știi care e Alex, mă, nebunule, mă, dar știi mă care e Alex, mă, bă, ce ești așa nebun? Așa o să fie. Alex, ce faci, Alex? Da, uite de ce te-am sunat. De câte ori am bătut eu pe Diana? Se face mare game de șoveri. Își sună toți prietenii șoveri. De câte ori am bătut eu pe Diana? Da, mă, da, nu mă pui pe nicăieri, nu, bă, așa o să... știi care, Alex? Hai să o lăsăm de la zero. Așa am prezis. Da, la telefon. știți cu cine vorbiți? Nu? Perfect. Sunt Alex. Da, bună ziua, Nu știi? Perfect. Eu sunt Alex. domnul Alex. Stai mă, știi care Alex? Nu știu care Alex. Constandachi. Constandachi. Salut, domnul Alex. Cum știu. Salut, domnul Alexandru. E numărul nou, poți să-l salvezi. Așa, Fac și aici un exercițiu și am nevoie puțin de părerea ta. te rog. De cât Mamă, trebuie să fac bingo card. Deci acum aș fi luat asta cu de câte ori... cât timp am fost cu Diana, de câte ori am bătut-o. Nu înțeleg care e ideea, deci aș suna prietenii. Deci a fost ideea, a zis că îi sună prietenii cu număr nou, nu? Și că nu știe. Și primul prieten nu-i avea numărul și al doilea nu. Ideea e că nu știe numărul și îi răspunde la telefon. Nu s-a vorbit de dinainte. Dacă îl sună cu număr nou, nu-l putea suna de pe numărul celălalt de dinainte. Plus că nu neapărat că nu ne arată că sună oameni cu număr nou. N-are niciun sens de ce a zis. E număr nou. Știi cine sunt? Sunt domnul Alex Constandachi. N-are niciun sens. câte ori, Ok, acum lăsăm ce să zică. Am zis eu că nu mai știu ce am zis. Vedeți și voi pe YouTube. timp am fost cu Diana, te-am sunat să mă plâng. Tu crezi că eu mai știu? Da, am făcut asta? Bă, din ce mi-aduc aminte, mai ziceai, da, nu știu dacă m-ai sunat. Știi minte că vorbeam. Ok. M-am plâns la tine. Prin ce trec cu relația aia? Bă, mi-ai zis. Bă, vede, dacă când te sună unul... Gândește, stai și tu cu... Bă, era și băiatul ăsta, era cu gagică sau ăla era la masă, e pe speaker și ăsta sună. Mai știi mă când te sunam acum 10 ani? Bă, da. Dar plângea mult? Bă, plângea așa. Plângea mult? Bă, da. Dar plângeam rău de tot? Băi, vere, ești... Wait a second, wait a damn minute. Poate dacă aveau număr vechi, voiau să îi răspundă. Păi și așa tot i-au răspuns. Nu înțeleg. Poate ne ajuți domnul justițiarul, domnul Alex Constandachi. Poate lași un comentariu la clipul ăsta pe YouTube și ne explici nouă ce ai vrut să faci aici. Că se întâmplau niște chestii, dar nu mai știu să zic ce făcea, despre ce era vorba. Te cred, au trecut 5 ani. Da. Ok. Vreau să te întreb, mai ții minte de câte ori am bătut-o? Că eu am uitat.
Bă, Vere, dar vorbești cu niște oameni care n-au trăit cu tine în casă, n-au de unde să știi, știu doar ce le zici tu. Dacă tu le zici că n-ai bătut-o niciodată, eu să zic că, bă, eu știu că n-ai bătut-o niciodată, despre ce vorbești? Bă, asta cred că e o glumă, ce? Mulțumesc, mulțumesc. Că eu n-am auzit să fi bătut pe nimeni. Știu că au fost atunci cu filmarea aia, cu liftul, cu nu știu ce. Am bătut acolo în scară? It's embarrassing. It's fucking embarrassing. Sunt de acord. Bro, revino-ți un pic, revino-ți un pic, te rog. Ai mulți ani și nu e ok ce faci. Ok, we are 4 minutes 57 seconds into the video și nu a spus nimic de Marilu, nimic de what the fuck is happening, what the fuck is wrong with this shit. Ok, let's see what we have here. Let's play it. Atunci nu pot să zic că mi s-a părut că ai bătut-o. Păi am bătut acolo în scară? Nu mi s-a părut. Ai tras un pic de aia, dar n-ai bătut-o. Nu, de la Corect. chestia aia până la... Ai tras un pic de aia, dar n-ai bătut. La chestia până la bătaie mai era efectiv doar să faci așa. Stați că ce TikTok-ul că am stat inactiv, dar unde sunt inactiv? Că uite ce fac aici. Fac numere. Bătaie este cale lungă. Ok, și după de... Cale lungă de la... Ați alergat femeia în scară și a terorizat în scara de bloc până... și atrage un pic de aia exact până a o bate. Cale lungă rău de tot de la atrage de ea la atrage de ea. Spărțire te sunam non-stop? Oamenii ăștia au și un job normal sau se milogesc pe platforme? I don't really know... Nu, n-au un job normal, cu siguranță. Jobul ăsta e să prindă pedofili. Non-stop? Și în timpul liber să agreseze femei în scări de bloc. Nu. Păi nu te sunam în fiecare zi? Eu nu m-am simțit Nu te sunam în fiecare zi? Spărțire te sunam non-stop? non-stop. Nu. Păi nu te sunam în fiecare zi? Eu nu m-am simțit... Nu pot să zic că m-am simțit agresat. Apreciez. Într-adevăr, noi mai vorbeam ca între prieteni, dar nu pot să zic că... Bine, îți mulțumesc foarte mult de acest ajutor informatic. Da, ce pot să zic? Hai, te pup, nu te mai ridici, salvează numărul. Da, sunt bine. Da, bine. Te pup, mersi. Hai, pa. Ai scris acolo că te imobiliza. Adică punea mâna pe tine, cum de nu puteai să treci? Stătea în fața ta, n-aveai loc să treci de el sau cum? Da, încercam să ies și se punea în fața mea și mă lua, încerca Da, aia zice că are număr nou, să o sune și pe Diana, că poate îi răspunde pe numărul ăsta. să, nu știu, să mă blocheze, să mă ia în Deci te lua în brațe ceva de genul ăsta, nu? Fără să fie agresiv, dar doar te ia free Dar trebuie să-i ținea parte aici, că nu înțeleg. hugs fără să le ceri, cum ar veni. Da. Ok, bun. Hai, poate încă unul, că na, de ce nu? Îi sună și cel de-al treilea prieten și Omer într-o după amiază de joi la ora 3. Superb. E peak cinema, brother. Mă bucur mult că m-am uitat la clipul ăsta. E peak cinema, e fucking epic. E epic ce se întâmplă aici. Da. Alo, bună ziua. Bună ziua. Cine? Ascult, cine vorbesc? Așa, salvează numărul, că e numărul meu nou, sunt Alex. Ce faci, mă? Bine, te-am sunat, nu te țin mult, am doar câteva întrebări rapide. Vreau să te întreb, consider că te-am sunat de multe ori să plâng de cum mă simt în relația mea cu Diana? Vorbeam des cu tine despre asta. Și ce mă sfătuiai? Să termini cu ea. Ok. Să termin cu ea că poate o bați dracu și am vrea să nu se întâmple asta, să nu pățești nimic să ajungi pe la pușcărie, că nu mai avem cu cine să bem bere miercuri la 5 după amiază. Coaie, îți spuneam să nu mai fii câine. Nu asta ziceam de fiecare zi. Erai sclavul iubirii. Sună nume de telenovelă. Sclavul pirii. Am înțeles. Dar nu mă posta pe undeva. Nu te postezi, Doamne ferește. Bine, îți mulțumesc. Doamne ferește, e și a bingo cardul aici, chat, nu mă postați. Ca și cum... Îți răspund, bro, dar nu e doar vrei tu să știi la telefon, mai sunat tu, că nu mai țineai tu minte personal, tu și cu mine, de câte ori am plâns împreună la telefon. Are we that fucking stupid? Mulțumesc frumos de aceste informații. Bine, mă, du-te în Pa. N-a fost niciodată. Deci eu nu înțeleg ce încearcă să dovedească și care e legătura cu Marilu și Justin. I need some fucking help with this video. Vreau pe cineva care are mai multă experiență net, că eu am fost la muncă până acum. Anul ăsta m-am apucat și eu de net. Am fost la muncă. Față de ăștia s-o dihniți rău. Violent. Vrei să ai șansa să câștigi skin-uri pe CS? Eu îmi sunam prietenii. Poți fi
Deci, cum ați văzut, în timpul relației eu îmi sunam prietenii. Măcar a avut minute de apeluri, că Simeon n-a mai avut giga. Mamă, ce-mi dorește un editor, las că o să meditez eu singur. Destul de des să mă plâng și efectiv să plâng că sufeream groaznic din cauza ei. Era... Da, Erica, mulțumesc. O să te... Uite aici, te pun pe pin comment. Se agață de subiect să mai facă și ei urmăritori. N-are ce urmăritori să mai facă. un abuz psihic imens și e ciudat așa ca bărbat să spui chestiile astea. M-a abuzat psihic iubita, cum dracu. Se întâmplă. Când începi să devii îndrăgostit, să iubești, după aceea să devii obsedat, ajungi să fii și abuzat psihic. Nu o condamn. În continuare, acest material nu e vorba de vai, uite ce mi-a făcut Diana. Nu o condamn cu nimic, am fost amândoi toxici unul pentru celălalt, doar că eu aparent am mers mai departe pentru că n-am știut să spun stop, n-am știut să înțeleg că, ok, dacă o persoană nu te mai... Am vrut doar să vă dau așa un context, cum arată într-un fel realitatea mai adânc, că nu este totul alb sau negru, ăla e bun și ăla e rău. Nu, pot fi amândoi răi, unul poate fi mai rău. Și evident am vrut să clarific treaba asta că aș fi bătut-o vreodată pe Diana, nu am bătut-o niciodată și ordinul de protecție nu a fost din cauza amenințărilor mele, pentru că eu nu am amenințat-o niciodată, a fost pentru că a primit amenințări false și a... Nu n-ai amenințat-o niciodată, că nu înțeleg. Mulțumesc, Erica, da. Cum? Nu înțeleg, n-a abuzat-o niciodată. Au fost clipuri cu tine pe tot internetul, frățiorul meu. I guess so. A declarat la poliție că am amenințat-o eu, deși știa dinainte cine a amenințat-o cu adevărat. Toată chestia asta a fost făcută doar ca să poată să pună presiune pe dosarul inițial de hărțuire, ceea ce a ajutat. Astfel am fost condamnat mai ușor, pentru că se considera că i-am trimis și acele mesaje de amenințare. Una e ce vedeți în online, alta poate să fie realitatea. Ca și în acest caz cu Marilu și Justin. Nu știm ce s-a întâmplat cu adevărat, nu știm cine este mai vinovat sau mai puțin vinovat, dar felul în care reacționăm poate afecta foarte mult viața unei persoane. Vă spun sincer din experiență proprie că poate afecta viața atât a domnișoarei Marilu cât și a lui Justin. Așa că vedeți ce informații sunt pe internet, ce informații primiți, procesați-le corespunzător și nu aruncați cuvinte în stânga și în dreapta de ușor, afectând viața acestor oameni. Nu știm cine are dreptate. Practic, el nu vrea să ia partea ei, dar nici nu e destul de prost încât să he's going to side with the fucking agresor. Agresor, că sunt în Balcani cu fucking agresor. Și așa că nu se poziționează nicăieri. Pentru că îl duce capul măcar să nu se poziționeze online de față, de partea lui Justin. Nu știm cine nu are dreptate, nu știm cine a greșit mai mult, cine a greșit mai puțin. Doar ni se pun la dispoziție niște informații, niște probe, nu știm cât de veridice sunt și cred că ar trebui să fim maturi cum le procesăm și ce... Asta e înainte să posteze ei ca înregistrările cu el cerând 6.000, nu, e de 2 zile, de 3 zile, e înainte să bată ea pisica. Asta e înainte să bată ea pisica. Da. Decidem. Că altfel să poziționa clar pe partea ei. Deci dacă el mai aștepta o zi să facă clipul ăsta și vedea cum i-a bătut pe pisică, putea să nu mai fie neutru și să se poziționeze pe partea ei. Așa a vrut doar să fie neutru cu, voiam să zic cringe pe alocuri, dar a fost cringe peste tot clipul ăsta. Cine Marilu, dacă a bătut o pisică, you don't know that shit? Da. Îți arăt după. Să punem în online despre ele. Eu le doresc amândurora multă putere să-și depășească toate traumele, pentru că să fim serioși, oamenii nu acționează într-un fel bolnav doar pentru că sunt ei toți răi și narcisiști, că văd că se aruncă termenul ăsta cu narcisismul foarte ușor. Nu sunt atât de mulți narcisiști pe cât credeți în lumea asta. Nu orice fost sau orice fostă de-a ta e narcisist/narcisistă. Da? Există și maturitate emoțională, există și traume. În cazul Dianei, ce credeți? Că ea s-a trezit așa să fie nenorocită cu mine? Nu, a fost traumatizată. De cine? Tot de un bărbat. Da, mă, bro, și în loc să o ajuți să treacă peste situația fucking disgusting în care era că tot un bărbat așa, tu ce faci? Te speli pe mâini că nu eu ți-am făcut asta, ți-a făcut altul? Tot de un bărbat. Păi și, fii tu mai bun. Gademe, fii tu mai bun, obraznicule. Eu credeți că am... O să-ți arăt eu, Anz, dar după ce se termină clipul ăsta.
Am decis să fiu atât de slab de înger și să o caut non-stop doar pentru că doar ea m-a traumatizat? Nu, am avut și eu traumele mele din copilărie și așa mai departe. Deci sunt multe aspecte, sunt multe nuanțe de gri și, per total, oamenii nu reprezintă ce recomand lui Justin este... E crazy, bro, e crazy, da, vorbim mult și n-a zis nimic, doar a făcut și el un clip de 12 minute. E bine, am făcut și eu un clip de 30 de minute pentru YouTube, mă scuzați. Este într-un fel și exemplul meu, adică, după cum bine știți, când Diana s-a dus să-mi facă plângere la poliție, eu eram într-o altă relație și am fost chemat în 2021, aveți aici declarația mea de martor, unde îmi recunosc faptele, așa că îi recomand și lui Justin, dacă a făcut căcaturi, să le recunoască și el. Sunt sigur că este dificil, adică nici eu nu le-am recunoscut în online din prima, pentru că mi-a fost rușine, poate să fie rușine de acțiuni ce reprezintă faptul că ai făcut rău cuiva, într-un fel sau altul. Înțeleg chestia asta de rușine, înțeleg că după aia sunt mulți vampiri care vor să te sugă așa de viață, ca să nu o spun altfel, și poate te vor înflori Să mă sui și tu. situația, cum a fost și situația mea, de la hărțuire s-a ajuns să fiu acuzat că am bătut-o pe Diana, să fiu acuzat că am violat-o în scara de bloc. Pot să înțeleg frica asta, dar cel mai simplu este să te eliberezi tu de toată chestia asta, să spui ce s-a întâmplat, ce ai făcut și să încerci să te vindeci și să mergi mai departe și să fii o persoană mult mai bună. Cu toții greșim. Deci, Marilu, Justin, să știți că cu toții greșim în viață. Cu toții greșim, deci Marilu, Justin, în păcale, volegă, când greșim cu toții. Cu toții greșim, cu toții mai batem femei. Asta, cu toți Omule. avem traume într-un fel sau altul, unii le ascund mai bine decât alții, atâta tot. Și eu sunt defect și Xulescu e defect și tu ești defect. Toți încercăm în această viață să supraviețuim și să ne găsim fericirea într-un mod sau altul. Foarte important este să nu ne... Auzi la Nicola, așteptam mai relul să-și cheltuie Justin banii pe chirie ca să nu mai aibă bani de avocat. Unde știți, mă, voi? Bă, reveniți-vă, mă. Hai să ne uităm la băiatul ăsta, că e ceva important și inteligent. găsim făcând rău altora. Atât. Cam asta este părerea mea despre acest subiect. Sper că nu am supărat pe Nu pot, aș fi tras o flatulație să zic ce părerea mea despre clipul lui. nimeni, nu am vrut să atac pe nimeni, sper că nu m-am scăpat în vreun fel, nu știu, sper că mi-am ales cuvintele M-aș corect scăpa eu puțin pe clipul ăsta. și nu am aruncat vreo acuzație sau ceva. Și vreau să știți că absolut orice lucru rău se întâmplă în viața voastră vă poate face mai puternici. Ca de exemplu, eu vreau să-i mulțumesc Dianei pentru toată experiența pe care am avut-o cu ea, să-mi cer scuze încă o dată pentru ce s-a întâmplat între noi, sper că este Și că și-a retras plângerea și a ajuns la pușcărie, probabil, că vrea să zică. și ea bine acum, sper că este și ea fericită. Chiar Nu aprinde vești de la video ăsta, el are de dinainte să-l facă, e rău. Cum poți să-i prostezi pe proști? Sunt eu niște prieteni de-ai mei care nu mi-au numărul de telefon. Băi, epic omul ăsta, a fost crazy ce s-a întâmplat aici. N-am nimic cu el, îmi plăcea contentul lui, dar clipul ăsta a fost crazy, fucking crazy. tuturor să vă găsiți liniștea și fericirea, pentru că sunt sigur că meritați. Mai stai și cu mine în cartier. Crazy, crazy, crazy. Oh, Martin Lorena, bună iubire. Crazy, se întâmplă crazy. Da, cam asta a fost YouTube, asta a fost cu clipul de astăzi, cu clipul pe care domnul Alexandru Constantachini l-a prezentat. Să-mi spui și tu ce părere ai despre toată această creație, această producție de 12 minute și 27 de secunde pe care acest om le-a avut. Eu cred că nu a spus nimic, cred că era frică să choose a side, era frică să-și aleagă partea și cam atât. Tot ce pot să zic e dați și voi un subscribe, dați un subscribe acolo, cred că e pe undeva pe jos, nu știu pe unde e, și ne vedem data viitoare. Pa!